Mai mult de 700 de milioane de euro a primit România anul acesta de la Uniunea Europeană doar pentru schema de plată unică pe suprafețele agricole. Oamenii spun că banii le sunt de mare folos, fără ei nu ar fi reușit să însămânțeze culturile agricole și nici să exploateze terenurile pentru care Uniunea Europeană acordă sprijin financiar. Mai arăm pământul, mai curățăm, mai face defrișeri pe unde este. Sunt necesari, sunt buni. Și noi, ba fidea, ba un aval, dar mai facem și noi câte ceva, ba un cotiet, ba o casă, mai renovăm și noi. Se mai poate face față, dacă ne mai ajută și dânsii cu ceva, putem să mai mergem cu agricultura. Cei care solicită sprijinul pentru exploatarea terenurilor agricole primesc în jur de 40 de euro pentru fiecare hectar. Valoarea avansului este de 37,85 de euro. Diferența o să o primească în anul 2011. Agenția de Plăți și Intervenție în Agricultură a demarat acordarea avansului de plată pentru fermieri începând din 16 octombrie.